Deputatul PAS, Vasile Șoimaru, a îndrăznit să afirme într-o emisiune că foarte curând este posibil ca Mitropolia Moldovei, care depinde de Moscova, să fie interzisă prin lege. Și să vedeți ce s-a întâmplat. Șoimaru este considerat unionist, este votantul declarației de independență a Republicii Moldova și imediat Partidul PAS a ieșit cu o declarație de presă spunând că acest lucru nu este adevărat, că nimeni nu se pregătește să interzică Mitropolia rusească pe teritoriul Republicii Moldova. A urmat chiar și reacția Maia Sandu, care a zis că astea sunt niște falsuri și că de când este Maia Sandu la putere, cele două mitropolii n-au mai contenit să se iubească și să trăiască în mare pace. Deci, dragi privitori, trebuie să înțelegem un lucru. Actuala guvernare PAS, care are o majoritate satisfăcătoare în Parlament, nu are curajul să interzică Mitropolia Moldovei pe teritoriul Republicii Moldova, așa cum a făcut-o Ucraina. Ucraina, care este în război, deja a treia vară se consumă, este a treia vară de război în care Ucraina suferă, mor copii, mor adulți, sunt vizate ținte civile, și Rusia nu contenește să-și bată joc de această bucată de pământ și din păcate Putin nu a devenit cel de-al doilea Osama Bin Laden care să fie anunțat în căutare internațională și să fie vânat de toate puterile occidentale. Prin ce se deosebesc toate atacurile teroriste pe teritoriul Statelor Unite ale Americii sau altor state europene în care au participat tot felul de organizații teroriste, ISIS și altele, și liderii cărora au fost vânați. Iar Putin sau pretinsul Putin sau regimul de la Kremlin continuă să fie unul care este tolerat și acceptat de puterile occidentale. Ucraina avansează, dar îi vine foarte greu pentru că Occidentul a întârziat cu acest ajutor. Ucraina devine o națiune foarte puternică și are o armată care cu siguranță va veni de hack Kremlinului și chiar în această noapte un atac masiv de drone a avut loc în toate regiunile, în toate suburbiile Moscovei, unde au fost vizate ținte strategice, mai cu seamă rafinăriile și stații electrice, pentru a pedepsi Moscova prin tot ceea ce face. Vreau să vă zic că rușii atunci vor simți rezultatele războiului sau ce înseamnă un război adevărat când Moscova și Sankt Petersburg vor fi vizate de rachetele ucrainene. Apropo, Ucraina are racheta sa autohtonă și drone autohtone cu o capacitate de a viza ținte chiar și atunci când drona se desface în mai multe bucăți. Ucraina, slavă Ucrainei pentru ceea ce face, mulțumim Ucrainei pentru faptul că ne apără pe noi de această invazie rusească, această invazie care niciodată nu se va sfârși a Republica Moldova, mereu va fi ținta acestei invazii atâta timp cât Rusia va rămâne ca putere nucleară, nu va fi demilitarizată, denuclearizată și atâta timp cât regimul de la Kremlin nu va fi pedepsit. Îi doresc Rusiei să se desfacă cât mai rapid. Iar noi, cei din Republica Moldova, trebuie să știm că doar unirea cu România ne salvează de această invazie care astăzi încă n-a ajuns la frontierele noastre, dar nu se știe ce va fi mâine sau poimâine. Unirea urgentă a Republicii Moldova cu România până în frontiera controlată pe Nistru este salvarea noastră și posibilitatea noastră de a fi împreună cu țara, împreună cu neamul și de a ne simți la adăpost. Revenind la deputatul Șoimaru, este un personaj mai pitoresc așa, el își spune unionist și a acces în Parlament pe listele Partidului Acțiune și Solidaritate. I-a cam luat în deridere pe toți ceilalți unioniști, spunând că, uite, PAS va face ceea ce trebuie să facă, iar unioniștii ceilalți să stea cu minți că adevărații unioniști au votat PAS și că nu au nevoie de aceste partide unioniste care nu știu ce vor și nu știu ce mai își solicită. Apropo, acest personaj m-a atacat foarte dur pe rețele de socializare mai mulți ani în urmă, atunci când am candidat la prezidențiale în 2016. M-a apostrofat spunând că sunt finanțată de Plahatniuc, de nu știu cine, că sunt finanțată de oligarhi și așa mai departe. Mă tot critica atunci când ieșeam pe la emisiunile televizate și uite acum stau și mă întreb de ce Șoimaru nu reacționează nici într-un fel atunci când nici partidul, nici Maia Sandu nu l-au susținut, iar el a rămas singuratic într-un ungher. Și stau și mă întreb, va avea oare Șoimaru curajul să sfideze liderul de partid pe Grosu sau doamna președinte Maia Sandu și să ia și să spună că, domnule, nu sunt de acord cu ceea ce spun ei, eu rămân pe poziția mea,
prin care insist ca Mitropolia Moldovei să fie interzisă pe teritoriul Republicii Moldova, așa cum au făcut-o ucrainenii, pentru că aveam un precedent și trebuie să luptăm în primul rând pentru libertatea spiritului la noi aici, fie că este vorba de religie, fie este vorba despre convingerile noastre politice. Biserica rusească pe teritoriul Republicii Moldova este o a cincea coloană, cea care se preocupă în a apăra interesele Rusiei, este finanțată de Rusia sau ea la rândul său finanțează Rusia și așa mai departe. O biserică nu mai poate să depindă de un stat agresor terorist, așa precum este Rusia la ora actuală. Rusia nu este un stat creștin, așa cum pretinde ea să fie și ține la valorile sale creștin-ortodoxe. Este o mască inexistentă în spatele căreia se află totuși un stat agresor cu veleități imperiale și un stat absolut cu lideri absolut necredincioși, pentru că cei care urmăresc toate sursele de informare care sunt actualmente pe rețelele de socializare, mă refer la canale de YouTube animate de personaje care au informații din interiorul Kremlinului, știu foarte bine că nici pe departe actualul regim de la Kremlin nu este unul creștin și nu este unul profund credincios, așa precum se încearcă a se afirma în spațiul public. Deci să revenim la Șoimaru. Domnule Șoimaru, aveți curajul să vă sfidați liderii politici. Eu am avut acest curaj pe timpuri atunci când am pus în prim plan interesul Republicii Moldova, interesul național. Dar dumneavoastră aveți curajul să-i sfidați pe ei? Sau dacă nu-i sfidați, zic și eu că sunteți finanțați nu știu de cine și așa mai departe. Zilele acestea, în Republica Moldova, s-a sărbătorit cu fast sărbătoarea independenței Republicii Moldova, timp de 3 zile la Chișinău, în Piața Mare Adunării Naționale, piața în care am stat în genunchi pentru limba română în anul 1988-1989, au avut loc concerte cu artiști scumpi. Bugetul a alocat circa 10 milioane de lei pentru aceste concerte. S-a distrat toată lumea, artiști foarte scumpi și foarte populari și stau și mă întreb dacă în condițiile războiului de agresiune a Rusiei, care are loc în preajma noastră zilnic, mor oameni, copii civili nevinovați, totuși am avut moralitatea să organizăm această sărbătoare de 3 zile. Apropo, mai s-a îmbolnăvit, a luat COVID. Că l-a luat, că nu l-a luat, noi nu știm. Dar nu s-a afișat în Piața Mare Adunării Naționale. A lăsat Piața Mare Adunării Naționale pe seama tineretului și celor care au venit să-și asculte actorii și cântăreții preferați. Eu consider că nu a fost corect să se facă acest lucru. Cu atât mai mult că pretinsa independență despre care se vorbește foarte mult și se spune că Republica Moldova, vai, a avut un act atât de mare, un act de curaj atât de mare în 1991, să nu uităm că Republica Moldova a fost printre ultimele care a votat declarația de independență. Celelalte state, statele Baltice și Ucraina, deja își anunțaseră independența. Iar în Republica Moldova, timp de 5 zile, dragi privitori, la radio era transmisă muzică clasică și noi stăteam cu urechile lipite de posturile de radio ca să auzim barem o știre, ceva, nimeni nimic nu zicea, toată lumea amuțise, nu mai știau ce să facă acei conducători nomenclatoriști care conduceau pe timpuri Republica Moldova. Într-un sfârșit au anunțat și ei independența. Doar că în loc de independență a trebuit să fie votată declarația de unire a Republicii Moldova cu România, pentru că nici statele Baltice, nici Ucraina nu au avut această opțiune. Dar Republica Moldova avea această opțiune, să voteze unirea cu România. Chiar dacă există speculații că spun, doamne, nu v-a vrut atunci România nu a dorit, că liderii din România nu au dorit acest lucru, învinuiesc conjunctura politică. Astea sunt niște falsuri, pentru că în momentul în care cei 1 milion de cetățeni ai Republicii Moldova de pe atunci, care au ieșit în Piața Mare Adunării Naționale, s-ar fi îndreptat către Prut, dacă am fi avut lideri care ne-ar fi ghidat atunci către Prut ca să înlăturăm sârma ghimpată, să o distrugem și să înfăptuim unirea, nu se mai împotrivea nici Iliescu, nici nimeni nu se mai împotrivea acelei uniri.
prizonieri, pentru că atunci Kremlinul era preocupat de propria sa putere. Ca și acum, de altfel. Știm că la Kremlin are loc o criză puternică între clanuri și vom vedea ce se va petrece la toamnă. Bătălia de la Kursk a schimbat perspectiva războiului din regiune. Ucraina are un avantaj în acest sens, iar teritoriile pe care le-a ocupat temporar în regiunea Kursk nu vor fi foarte ușor recâștigate de către Rusia. La Kremlin, la ora actuală, are loc o bătălie pentru pentru succesiunea de la Kremlin. De aceea, în această învălmășeală, desigur că pentru noi, cetățenii Republicii Moldova, e bine de știut că se creează o oportunitate enormă, colosală, de a ne uni cât mai rapid cu România. Sărbătoarea limbii române a fost organizată o mare dictare națională, cu circa 1700 de participanți, s-a dictat, toată lumea a scris, am văzut și funcționari publici pe acolo care s-au lăudat pe rețele că au participat la marea dictare națională. Nu știu care a fost sensul că acești funcționari, consilieri guvernamentali, parlamentari să se laude că au participat la acea dictare națională. Mi se creează impresia că a fost dată și o indicație pe linie de partid a pasului ca să vină să facă figurație în piața Marea Adunării Naționale. Nu servește la nimic această dictare națională decât un gest de PR, pentru că atunci când ieșim pe străzile Chișinăului și nu doar ale Chișinăului, vedem că se vorbește într-o română pucită, cu rusisme, cu înjurături în limba rusă, cu un dispreț total față de tot ceea ce înseamnă vorbirea corectă în limba română. Vreau să vă spun că nu este vorba de pronunție și fonologie sau fonetică. Noi putem să vorbim în graiul nostru moldovenesc, nu e nicio problemă, dar ceea ce are loc la Chișinău sau în Republica Moldova, dincolo de toate instituțiile de învățământ unde există un oarecare comportament lingvistic decent, în afara lor, desigur că nu am obținut mai nimic în acești 33 de ani. Limba română încă trebuie să fie salvgardată, păzită și onorată și trebuie să scape de ghearele bilingvismului româno-rusesc care, până în ziua de astăzi, există. Toată lumea, neapărat dacă a zis ceva în română, mai ales politicienii, trebuie să zică și în rusă. Există politicieni care vorbesc în exclusivitate în rusă și așa mai departe. Eu, ca lingvist, consider că noi nu ne-am făcut temele pe acasă în tot ceea ce înseamnă readucerea limbii române pe meleagurile noastre, pentru ca această limbă română să fie cu adevărat la ea acasă. Nu există o platformă mare, digitală, de care s-ar folosi tineretul, care să învețe limba română să-și lucreze greșelile sau să încerce să le evite și așa mai departe. Lucrul ăsta a putut să fie creat. S-au băgat bani mulți, inclusiv banii României, pentru tot felul de proiecte, călătorii, vizite, congrese, mai nu știu ce, dar s-a neglijat completamente această parte sau această latură a necesității salvgardării și promovării limbii române. Este posibil de făcut așa ceva? Sigur că este posibil de făcut așa ceva. Avem nevoie de responsabili vizionari, nu doar aici la Chișinău, ci și la București, care ar putea să pună corect accentele, dincolo de ajutoarele care vin, desigur, pentru infrastructură, poduri, drumuri, școli și așa mai departe. 1 septembrie, astăzi este 1 septembrie, este ziua în care toată lumea își amintește de începutul anului academic, începutul anului școlar și, apropo, care este subiectul pe care autoritățile îl recomandă școlilor, adică un fel de lecție oficială deschisă, prima lecție, cu ce să înceapă profesorii și managerii instituționali anul academic. Li s-a dat un subiect, împreună pentru pace. Repet, împreună pentru pace. Dragi privitori, suntem în anul 2024 și se fac exact 35 de ani de la adoptarea primei legislații lingvistice. 35 de ani de când limba română din acest teritoriu mult pătimit a revenit la alfabetul său latin. Oare nu era cazul ca prima lecție cu toți copilașii, cu elevii, să fie dedicată veșmântului latin al limbii române, să fie dedicată unei incursiuni în educația lingvistică și identitară
a elevilor, pentru ca ei să-și sensibilizeze identitatea românească și să afle încă o dată din gura profesorilor tot ceea ce ni s-a întâmplat, de ce ni s-a întâmplat și cum a fost posibil ca această identitate românească să fie completamente alungată din mințile, din mentalitatea colectivă a cetățenilor care locuiesc în acest teritoriu și de ce astăzi este foarte important să readucem în prim planul educației școlare și nu numai. Nu se întâmplă la noi așa ceva. Deci împreună pentru pace. Eu înțeleg că e foarte frumos cuvântul pace, e foarte frumos să luăm hulubașii, să le dăm drumul în aer și să spunem noi vrem pace, noi vrem pace, nu vrem pace. Doar că acest eseu despre pace și faptul că vom striga de foarte multe ori că vrem pace, asta nu înseamnă că regimul de la Kremlin va fi reeducat și bă, domnule, nu mă ating de Republica Moldova, acolo nu am interese. Ba da, Moscova are interese aici în Republica Moldova, doar că, dragi privitori, Moscova nu prea are nevoie să investească foarte mult în Republica Moldova pentru a menține acest teritoriu sub influența sa. Noi zicem că suntem independenți, adică puterea politică spune că suntem independenți. Eu am câteva întrebări. Spuneți-vă rog, dar noi am mai ieșit din CSI sau nu am ieșit? Noi n-am ieșit din CSI. Spuneți-vă rog, dar noi ne-am raliat la sancțiunile internaționale și europene împotriva Rusiei? Nu, noi nu ne-am aliat la ele, pentru că noi contribuim la finanțarea mașinăriei de război a Rusiei, pentru că avem firme rusești aici care trimit componente în Rusia și așa mai departe. Spuneți-vă rog, dar gazul natural rusesc ne mai alimentează? Da, sigur, cum să nu. Vine la Cuciurgani acolo și ne trimite curent electric ieftin pe care noi îl folosim și iarăși banii noștri merg în Rusia pentru a menține mașinăria Rusiei de război. Da, biserica rusească am interzis-o. Nu, zice mai Sandu, nu. Este un fake. Noi nu vrem să interzicem nimic, să rămână biserica rusească aici, că e bine, mersi, aici în Republica Moldova. Ne-a furat toate lăcașele care înainte au fost ale Mitropoliei Basarabiei și nu, totul e bine. Voi numiți asta independență? Eu zic că nu e nicio independență. Suntem un stat amărât care își spune independent, dar de fapt niciodată nu a fost independent, mereu a rămas dependent de Rusia și plus că s-au plodit o sumedenie de idioți utili, fie sub influența propagandei ruse, fie fără influența propagandei ruse, din lipsă de educație, din prostie, din lipsă de discernământ, din disonanță cognitivă, este un termen psihologic foarte frumos, dar nu e disonanță cognitivă, eu zic că e prostie. Unul care nu citește, unul care nu se informează, ajunge să fie un idiot util și din păcate de ăștia sunt foarte, foarte mulți și mai cu seamă au ieșit la suprafață pe rețelele de socializare și acolo se developează în toată frumusețea lor atunci când aud slavă Ucrainei și aud că suntem români și că trebuie să luptăm pentru unire. Doamne, te înjură, scriu cu grafie chirilică pentru a demonstra adevărata lor apartenență la identitatea rusească și așa mai departe. Nu o să reușiți, sunteți proști, dar nu sunteți atât de mulți. Există totuși multă lume bună, care știe să gândească sau care la un moment dat s-a oprit și a început să-și reevalueze concepțiile și a început să atragă atenție la tot ceea ce se întâmplă în jur și să analizeze, pentru că, dragi privitori, cu siguranță aveți această capacitate de a analiza, de a cântări, de a pune pe balanță interesele noastre, ale cetățenilor în primul rând, și de a ajunge la concluzia care să ne dea răspuns la întrebarea: ce este mai bine pentru noi? Pentru noi este mai bine să revenim la trupul țării mamă, România, iar noi, cetățenii, putem să facem acest lucru, să-i somăm pe politicieni, să îmbrățișeze opțiunea unionistă și să meargă înainte. Dacă nu merg înainte, avem tot dreptul să-i penalizăm, să nu-i votăm, să stricăm buletinile, tot ce doriți dumneavoastră. Multă sănătate vă doresc!